Bună ziua, este sâmbătă dimineață, ne aflăm cu tot întâmplător la sediu PDL, PNL, unde se întâmplă ceva. Haideți să vedem ce se întâmplă. Bună ziua, ce se întâmplă aici? Suntem doi experți britanici. Am fost invitați de către Roșia Montană Gold Corporation la sediul central al PNL pentru a măsura corupția acestui partid și analizele noastre ne dau niște date destul de interesante. Numele meu este Lucian Oancea, expert britanic. Și eu sunt tot expert britanic, de aceea am venit cu o mașină cu volan pe dreapta ca să fim britanici cu totul. Cristian Dide este numele meu. Și din ultimele măsurători rezultă că corupția ar fi aproape identică cu cea a PSD-ului. Acum, din ceea ce calculăm, pare să fie puțin mai mare, dar nu suntem siguri. Da. Vom introduce aceste date în simulator și vom ieși cu niște rezultate mult mai concrete. Oricum, datele preliminare pe care le avem le-am scris, le-am pus într-un document oficial pe care o să-l rog pe colegul meu o bucată de corupție să facă loc, să lăsăm aici, după cum observați, la sediul PNL-ului o scrisoare oficială cu datele referitoare la corupție. Da, se pare că aici corupția e în floare, dacă a început să cadă. Da, deci, după cum v-am spus, este, dacă o măsurăm, se și mișcă corupția, este și periculoasă, după cum vedeți. V-am spus, este foarte mare corupția, ia uitați, după cum v-am spus, este destul de periculoasă. Cade. O să o lăsăm jos. Dar noi o să mai măsurăm, continuăm măsurătorile. Putem să vedem aici, pe partea dreaptă, o corupție electrică. Mi-e și frică să ating. Colegul, dacă ai putea să te uiți puțin cu lupa, ia să-mi spuneți. Două fire de cupru. De cupru? Dar nu sunt sigur că nu sunt placate cu aur. Sigur? Puteți să filmați că iese acum o parte din corupție. Este din rai. B11 rai. Cu asta încheiem acum măsurătorile de corupție aici la sediul PNL, dar vom reveni. Mulțumim. Și eu vă mulțumesc.